O specie de rechin care trăiește în Marea Neagră, chiar în zona litoralului românesc, a fost văzut de un român. Acesta își face destul de rar simțită prezența și până în prezent nu s-a înregistrat vreun atac asupra oamenilor. Lumea întreagă este terifiată după ce, în urmă cu doar câteva zile, două femei au fost ucise de rechini în Marea Roșie. Astfel, victimele și-au găsit sfârșitul pe plajele din Egipt, cele care au fost și închise pentru o scurtă perioadă de vreme. Acum însă, după ce imagini cu un așa zis rechin, ce era de fapt un țipar, au fost surprinse și în Turcia, un instructor de scufundări spune că și în Marea Neagră se găsesc rechini. Rechinul care trăiește în Marea Neagră face parte din specia câinele de mare și este considerat inofensiv pentru om. Acesta trăiește la adâncimi de 50-100 de metri și se hrănește cu scrumbii, hamzii, guvizi, crabi și creveți. În general, rechinul românesc măsoară cel puțin 1,7 metri, iar la maturitate ajunge la o greutate de maxim 15 kg. Câinele de mare trăiește între 30 și 60 de ani și mai poate fi întâlnit și în Marea Mediterană, Marea Baltică, Marea Nordului sau în apele reci din Atlantic sau Pacific. Dragoș Popescu este unul dintre puținii români care au întâlnit un astfel de exemplar și chiar a reușit să-l fotografieze. Spre deosebire de rechinul de aici, prădătorul din Marea Roșie are până la 4,3 metri și poate atinge o greutate de 600 de kg. Rechinul Mako se deplasează în apă cu o viteză de 50-70 de km pe oră. Autoritățile egiptene nu au găsit soluții pentru rezolvarea acestei situații, în condițiile în care mai mulți turiști și-au anulat vacanțele în Hurghada.